firul de tutun care-mi iese din urechi, firul de flăcări care-mi iese din nări. Tu poți crede că urechile mele fumează? Tu poți crede că oamenii au rămas țintuiți în mijlocul străzii? Ehe! În noaptea asta se vor vopsi în negru toate statuile și va fi insomnia mea aceea pe care o vei cunoaște. O insomnie oarecare, de cretă și de argilă. O insomnie ca o sobă sau ca o ușă, sau mai bine ca golul unei uși. Și în dosul acestei uși vreau să vorbim despre memorie. Vreau să mă miroși ca pe o fereastră. Vreau să mă auzi ca pe un arbore. Vreau să mă pipăi ca pe o scară. Vreau să mă vezi ca pe un turn. Vreau să... E mult mai bine să ai frunze. Mult mai bine să rămâi undeva plin de frunze. Undeva în conturul tău plin de răcoare. Știu. Nu mai poți să citești cărți portocalii, nici să stai picior peste picior pe o bancă, nici să-ți pui pălăria alături și nici să desenezi cu creta pe asfalt. Dar când ploile te îngreunează prea tare, poți să te scuturi încet și să pornești pe străzi și în urma ta să rămână o pată imensă, rotundă, în mijlocul căreia ți-ai lăsat pălăria ca pe un fruct brut